Hey guys! Astăzi ne vedem în alt decor. Adică în altă cameră. Și o să vorbim un pic despre istoric, să ne cunoaștem mai bine pe de-o parte și pentru că mulți dintre voi, cel puțin cei cu care lucrez, și-au exprimat dorința să... Salut, Rebecca! Hey, Adrian! Și-au exprimat dorința să afle despre cât mai multe cărți pe care le-ar putea citi legat de psihologie canină și așa mai departe. Hey, Didi! Am zis să facem un live și pe subiectul ăsta, de ce nu? Și să fie acolo video în care să discutăm despre toate aspectele astea, dar am zis că încep cu istoricul pentru că se leagă cumva. Am mai primit și întrebarea cum am început eu să fac asta, dacă există cursuri, dacă sunt, mă rog, acreditări, chestii de genul ăsta. M-au auzit toți că am început să vorbesc. Eu sunt singura acasă acum și Fuchi era dincolo, în altă cameră. Lisa, care acum a venit lângă mine, era și ea în altă cameră. Și Fuchi a venit acolo în ușă, pentru că nu știe cu cine vorbesc. Eu de obicei fiind singură, dacă sunt singură cu ei acasă, nu prea vorbesc, că n-am de ce să vorbesc cu ei, da? Comunic în alte forme, dar da, e fascinant cum în secunda în care pare că vorbesc cu cineva, se activează și ei. Cine? Și Lisa cel puțin are senzația că toată atenția vine către ea, for some reason, are senzația că de fiecare dată când vorbesc pentru ea. Deci, da, e, zic, cum îi spune, diva level 9000 sau ceva de genul ăsta. Salut, Ada! Da, și am primit toate întrebările astea, am zis să le dezbatem un pic și să vă zic care a fost începutul. Unii dintre voi poate știți, alții nu. Eu am mai vorbit more or less prin postări și prin astea despre asta, dar nu legat cumva. Și începutul a fost foarte interesant pentru că activitatea mea n-a pornit în ideea asta. Adică n-am început din clipa în care am învățat despre psihologie canină să mă gândesc că vreau să fac asta. Eu făceam cu totul altceva la momentul respectiv. Mi se pare că se vede prea mult din... În fine, dacă mă vedeți bine, e ok și mă auziți bine. Am început din dorința de a-mi reabilita propriul câine de la momentul respectiv, Jinx, un mix de... Mă rog, era un metis de labrador, practic. Și da, Lisa, evident, nu se putea să lipsească din live. Era un câine bun, ca toți câinii, de altfel, toți sunt buni la bază. Dar ajunsesem, eu fiind un stăpân absolut necunoscător, mai avusesem Salumădă, mai avusesem un câine înaintea lui, ca și, mă rog, copil fiind, pentru că trei eram, avusesem un mix de, un metis de, cum îi spunem, șoricar, tecăl, așa. Avusesem un metis de tecăl, l-am ținut până la o oareșcare vârstă, după care părinții au hotărât că ar fi mai bine să nu-l mai am, că, mă rog, intram în nu știu ce clasă și să mă focusez pe studii și știți cum este când ești copil, că nu ai decizie și așa că nu l-am mai avut, l-am dat cuiva. După care Jinx a fost primul câine cumva crescut de mine, din momentul în care am rămas singură în, mă rog, casă, în apartament. Am zis, ok, e timpul pentru un câine, l-am luat pe el de la adăpost din Brașov. Era, cred că avea vreo 3 luni la momentul respectiv, îl găsiseră cu o zi înainte sau ceva de genul ăsta, deci n-a stat prea mult în adăpost. Salut, Miha! Și l-am crescut total cum ne creștem cu toții câinii până când să învățăm ce avem de făcut cu ei. Irresponsabil cumva, pentru că ar trebui să ne educăm dinainte de a-i lua, dar asta este, na? E mai bine mai târziu decât niciodată. Și Jinx al meu a crescut destul de echilibrat, doar că ce era problematic la el era supraentuziasmul. Avea un supraentuziasm legat de alți câini când îi vedea,
încât nu-l puteam stăpâni. Eu cu 50 de kg ale mele, el având vreo 20, 21, ceva de genul acesta, dar trăgea cu o forță în lesă, încât și într-o lesă normală, evident că eu nu știam atunci de slip lease și alte din astea, încât am avut momente în care m-a târât efectiv pe jos și am zis, bă, nu se mai poate așa, hai să fac ceva. Primul lucru la care m-a dus gândul a fost să-l castrez. Zic, ok, poate dacă îl castrez, se mai liniștește un pic. Cei de la adăpost mi-au spus, băi, când este vârsta potrivită, poți să vii, ți-l castrăm noi, ok. M-am dus pe la un an și jumătate cu el la adăpost înapoi, ca să-l castreze. Și au făcut exact asta, s-au ținut oameni de cuvânt. Surpriza lor a fost la momentul respectiv că eu încă îl mai aveam, pentru că în momentul în care am apărut cu el la un an jumate la poarta lor și le-am zis, băi, l-am adus pentru castrare, că așa a zis că pot să-l aduc aici pentru castrare, au zis, ma, ce, ne bucurăm, mai puțină lume vine cu ei înapoi să-i sterilizeze și așa. Și zic, da, ok, mi-a crescut un pic sufletul în mine la momentul respectiv, că am făcut un lucru bun. În fine, l-am dus, l-am castrat. Evident, castrarea eu o recomand întotdeauna și mai ales știți că dacă am mai vorbit și în alte live-uri, pentru un câine ce depășește vârsta de 8 luni, că e femelă sau mascul, este absolut ok să-l sterilizezi dacă nu este un câine de rasă, adică cu pedigree pe care vrei să-l expui în show-uri, în expoziții, sau e un câine de lucru care merge la concursuri de lucru și așa mai departe, sau un câine care are drept de muntă și face parte dintr-o canisă, sau, mă rog, nu face, dar are drept de muntă și are pedigree și atunci tu vrei să îl împerechezi cu un alt câine de aceeași speță și calitate. În afara acestor contexte, este absolut ok să-ți castrezi câinele. Acum, da? Nu știam la momentul respectiv, dar sunt și oameni care castrează câinii în ideea de a-i liniști. Cum eram și eu, de altfel, cum am ales și eu varianta asta tot din același motiv. Nu era motivul potrivit în sensul în care nu, comportamentul lui Jinx nu venea din, salut Iulia, din partea hormonală. Era un comportament, era o chestie psihologică, cumva, de comportament, nici măcar psihologică, strict de comportament, da? Deci nu avea legătură cu hormonii. Cu toate că asta nu i-a prins deloc rău, că castrarea i-a prins foarte bine lui Jinx. Problema însă era tot acolo, da? Așa că, văzând că nu dispare problema odată cu castrarea, am zis, ok, trebuie să existe alte variante. La momentul respectiv, eu eram, mă rog, studentă și așa mai departe, nu prea aveam finanțe. Mă și ocupam cu altceva, dar eram la începutul activității, nu prea aveam cine știe ce câștiguri. Drept urmare, am căutat o variantă. Ce variantă caută oamenii când nu au, mă rog, nu au posibilități financiare? Pe internet, da? Am intrat pe forumuri de animale, am fost foarte mare fan animăluțe.com, era forumul pe care eram eu și în continuare consider că a fost super fain forumul ăla și m-a ajutat în multe privințe. Dar acolo, întrebând despre ce să fac în problema respectivă de comportament, am dat peste un tip din America, român, care locuia acolo și care avea niște câini extrem de bine educați. Paul chema, și îl cheamă, mă rog, pe el. Și Paul avea un Rottweiler și un Pitbull și erau incredibili câinii, off-leash, on-leash, cum vreți voi, erau super, nu mai văzusem câini așa ok până la momentul ăla. Și zic, ok, băi, da, cum i-ai făcut așa, pot să am și eu câinele așa, știi? Că uite, am problema asta și asta. Și Paul a zis, dog psychology, psihologie canină. Zic, ok, cu ce să mănâncă asta? Și i-am expus problema, am făcut un topic separat. Paul acolo a fost, nu știu, deci nu știu cum a putut omul ăla să aibă atâta răbdare, dar m-a luat așa de absolut de la zero și m-a dus pas cu pas prin ce am de făcut pentru a avea o plimbare. La momentul respectiv era problema cu plimbarea, că trăgea exagerat în lesă Jinx al meu și, cum v-am zis, s-au întâmplat și accidente. Și mi-a zis, uite cum faci plimbarea. Pac, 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 fiecare pas de scris. Cred că mi-a scris vreo 3 pagini de
PC, că la momentul respectiv nu aveam laptop, da, deci efectiv dădeam scroll până la capăt și încă un scroll și încă un scroll. Atâta mi-a scris omul ca și pași despre cum să mă ocup de câine și cum să fac plimbarea corect ca să fie o plimbare structurată, cum să pun lesa, să fac lesa laț, pentru că, din nou, la vremea respectivă, cel puțin în Brașov, nu existau lese cordeline sau lup sau chestii de genul ăsta. Am făcut lesa așa, am făcut cu strictețe exact ce mi-a zis Paul, însemnând că mi-a luat 45 de minute să cobor 3 etaje cu câinele, pentru că de fiecare dată când el se agita, adică la orice semnal că începe arousal-ul, începe excitement-ul, da, agitația, supraentuziasmul, adică o ureche ciulită, o coadă ridicată, o, nu știu, orice mic semnal că el se agita, reluam procesul de la capăt, da? Adică mă întorceam cu el în casă, închideam ușa, îl puneam în șezi, reluam procesul, așteptam să se liniștească și reluam procesul. Și așa a durat 45 de minute să cobor trei rânduri de scări, da? Și ce trebuie să-mi, cumva să-mi mulțumesc și mie, că am avut și eu răbdarea, lui Paul îi mulțumesc că a avut răbdarea să mă educe. Eu, în același timp, însă am avut răbdarea să aplic 100% și perseverența să o fac inclusiv la modul am ajuns jos în fața ușii scării, deci eram practic la parter și m-am întors înapoi pentru că el s-a agitat la ușa scării. Deci eu m-am întors 3 etaje după ce mă chinuisem să ajung 40 de minute, să ajung până jos, dar n-am zis las că e bine și așa. Am mers până la capăt 100%, nu am dat înapoi. Dacă omul a zis că așa funcționează și așa o să am câinele cum îi are el, aia am făcut. Da? Și chestia asta m-a ajutat foarte mult pentru că din acel moment am început să fac plimbări structurate cu câinele. Câinele s-a transformat aproape instant, nu instant, nu prima zi, dar ușor, ușor, în decurs de o săptămână a scăzut timpul ăsta de așteptare până când el se calma înainte de a ieși afară, cred că în 5 minute deja se calma. Ieșeam, ajungeam jos, jos. Paul mi-a explicat ce să fac cu câinii ceilalți când vin către noi, ce să fac cu o grămadă de chestii. După care Paul mi-a spus, băi, dar urmărește și tu, caută-l pe Cezar Milan, pe YouTube. Ok? M-am căutat pe Cezar Milan. Am văzut, cred că, un video sau două așa la prima căutare. Și când am văzut ce face omul cu câinii, am zis, ok, hai să fac research. Și a început research-ul meu cu Cezar, practic, și anume Dog Whisperer. Tot pe acel forum mi-am făcut niște prieteni, în fine, eram deja destul de închegați ca comunitate, cumva, și ne cunoșteam unii dintre noi. Cineva de pe la Alba, Cluj, nici nu mai știu, de undeva din spre centrul țării, more or less, mi-a trimis niște DVD-uri, mi-aduc și acum aminte, cu tot sezonul 1 de la Dog Whisperer. E, acele CD-uri m-au pus pe mine pe drumul ăsta, da? De dog rehabilitation și așa mai departe. Le-am studiat, efectiv le-am luat ca material de lucru și am pus burta pe carte, da? Le-am studiat de-a firapăr și nu am studiat, eu nu m-am uitat niciodată la Dog Whisperer ca o emisiune de divertisment și, wow, ce mișto, uite ce fain e Cezar, da, e fan omul, uite ce nebuni sunt ăia cu câinii, ce câini e zăpăcit și uite ce minuni face omul. Și atât. Nu m-am uitat numai la modul ăsta, eu m-am uitat la modul, eu tot ce văd aici aplic cu câinele meu. Literally, tot. De la ritual de masă, chiar dacă erau probleme pe care unii stăpâni îi aveau și eu nu le aveam cu câinele meu. Dar le-am luat de a firapăr și ce era de îmbunătățit, chiar dacă nu exista problema. De exemplu, chiar dacă nu aveam un câine care făcea pază pe resurse, eu am aplicat ritualurile de masă al lui Cezar cu câinele meu, indiferent, da? Și așa mai departe și tot am aplicat. Nu, repet, nu m-am uitat la ele doar de fan, m-am uitat la ele ca să învăț. Și am luat-o așa, pe câine l-am reabilitat complet, Jinx s-a transformat efectiv de la câinele care era cel mai zăpăcit câine pe care îl puteai vedea, deci cel mai, gândiți-vă la
câinii la care vă uitați pe stradă, ziceți, Doamne, n-are niciun control omul ăla asupra câinelui, ăla era Jinx înainte, da? Așa. A ajuns un câine care, de care se mirau oamenii cât e de cuminte. Mă întrebau dacă era dresat, mă întrebau dar cum de așa, ei n-au văzut niciodată un câine așa calm și așa mai departe. Deci așa a ajuns de Jinx de la un necunoscător, că nu cunoșteam, repet, efectiv doar aplicând niște principii de bază. Da? Deci fără lucru cu specialist, nici Paul nu era specialist și el la rândul lui era tot un om ca mine care învățase și aplicase. Și asta s-a întâmplat, da? Moving forward, fast forward niște ani, da? Am început pe alocuri, de-a lungul timpului am început să le mai arăt și altora, uite, mai vedeam, nu știu, aveam un prieten cu un câine sau familia își luaseră și ei câinele, explicam ce au de făcut ca să nu fie câinele zăpăcit și așa mai departe. Vedeau că dacă aplicau rezultate, nu aplicau, era alegerea lor, dar le spuneau ce au de făcut și știau ce au de făcut. Și am ajuns la un moment dat în punctul în care în 2016 m-am gândit, mă, da, dacă tot dau sfaturi, oamenii văd că funcționează, hai să caut să văd, pe aici, prin România, e ceva, nu știu, cineva face asta, pot să mai învăț mai multe de la cineva sau nu știu, că oricum tot ce exista pe partea asta dădusem gata și teorie și tot ce se putea, da? Videouri peste videouri și așa mai departe. Și am zis, hai să caut. Am dat un search, nu am văzut. Dresaj există și există la nivel calitativ în România și există oameni cu foarte mare experiență și pe care îi admir și fac lucrurile astea, diverse tipuri de dresaj. Dar de reabilitare și la modul ăsta, prin partea de psihologie canină, de strict behavior și psihologie canină, nu am văzut dog behaviorist, n-am găsit în România. Am găsit dresori, n-am găsit dog behaviorist la momentul respectiv. Da? Și văzând că nu există, cerere pe piață era pentru că nimeni, inclusiv oameni care fuseseră la dresori, da? Pentru că se discuta despre comenzi, obediență, lucruri de genul ăsta, dar nu se discuta despre cauza problemei, despre. Dar partea asta de cauzalitate, ca omul să înțeleagă în profunzime, ok, de ce câinele meu face chestia asta, cum s-a ajuns aici, eu ce am greșit și ce pot să fac mai bine de acum încolo, și să aplic acele principii de bază pur și simplu, ceea ce am făcut și eu de altfel la rândul meu, da? Nimeni nu făcea chestia asta. Câini dresați am văzut care nu știau să meargă în lesă. Știau șezi, știau culcat, nu știau să meargă în lesă. Da? Câini dresați care, din nou, știau comenzi de bază, erau minunați cu familia, erau reactivi la tot ce mișcă. Da, deci nu era o cerere pe partea asta. Și am zis, ok, hai să încep să fac asta, atunci am ce pot, ce cunosc, ce știu eu despre asta, pot să învăț și alte persoane, pot să dau informația asta. Multe persoane nu știu că plimbarea structurată este baza reabilitării, deci numai asta, dacă înveți să faci, deja ai asigurată 60-70% din reabilitarea câinelui. Și am zis, why not? La urma urmei, na, nu mă oprește nimic. Am căutat și cursuri pe partea asta, n-am găsit din păcate, nu în România, în orice caz. Din nou, există cursuri pentru dresaj, dar eu nu dresaj voiam să fac. Și în continuare nu vreau neapărat să fac dresaj, na? Așa că am zis, ok, asta este, văzând și făcând, oricum câinii pot să-i ajut, stăpânii pot să-i ajut, de ce să nu, da? Și am început. Pe parcurs am început să studiez un pic mai în profunzime și concepte de dresaj, și concepte de dog psychology, și despre toate modalitățile și metodele posibile de a ajuta câinii. Și în continuare studiez și de atunci, din 2009, de când l-am avut pe Jing și am început să învăț nu mai știu să vorbesc, despre psihologie canină, dar și din 2016, când din punctul ăla am început să acumulez experiența hands-on, practic, pentru că, na, un câine 2, 3, 5, 10 nu se consideră experiență, da? Dar de acolo încolo am început să lucrez cu, practic, haite de câini, în sensul în care am avut inclusiv lucru cu mai mulți câini deodată și așa mai departe.
De asta, pentru cei care nu știți abonamentele, am inclusiv abonamente pentru, nu știu, peste 15 câini sau ceva de genul ăsta, pentru că am avut inclusiv evaluări la case, nu rescue-uri, case care aveau 15 câini. Da, există, da? Și așa mai departe. Și a venit și domnul să ne salute. Say hi, foc. Așa. Dar o să vă arăt că a pornit live-ul cu puțină istorie sau puțin istoric, dar în același timp scopul lui era să vă arăt ce am studiat. Pentru că vă ziceam că multă lume m-a întrebat ce cărți să mai citească, cum să se mai informeze pe partea asta. Și am zis, păi de ce să nu vă arăt pe live ce cărți și cum și în ce fel. Apropo, dacă aveți întrebări legate de orice am vorbit până acum, by all means. Acum o citesc pe asta, nu știu dacă se vede, trebuie să întorc camera invers, stați așa, că trebuie să o scot din suport și să o întorc. Așa. Acum, de exemplu, o studiez pe asta pe care o recomand cu mare drag, pentru că așa mică și, mă rog, mică, semi-mică, da, așa cum este foarte, foarte handy. Chiar e handy, așa cum scrie Handy Pet Care Guides, pardon, chiar este handy, adică are tot ce trebuie. Uite, de la, ce să zic, Selective breeding, breeding through standardization, acceptance, e în engleză pentru cine nu înțelege, mă rog, nasol. Nasol în sensul că mai multe cărți pe care o să le recomand sunt în engleză. Pet Dogs at Work, Assistance Dogs și așa mai departe. Și acum am ajuns la punctul cărții în care vorbește despre cum să te pregătești, getting ready for a dog, cum să te pregătești pentru a deține un câine. Da? Salut, Andrada! Așa. Asta e una din ele și, repet, inclusiv, chiar dacă știu ce îmi trebuie ca să cresc un câine, la urma urmei niciodată nu strică, îmi place să mă informez din mai multe surse. Dacă mă întrebați pe mine, de că vă duc acum la cărțile mele și da, Flocea aici este și Lisa. Aici aveți, am pus pe grupul meu de clienți o poză, dar este la asta la o parte. Astea sunt cărțile citite. Plus încă una din care iau notițe și care e dincolo, și asta pe care ați văzut-o acolo. Dar avem așa, The Dog Selector este pentru cum să-ți selectezi o rasă de câine înainte să o cumperi. Foarte mișto. Salut, Victor. E foarte, foarte fain, îți spune foarte mult despre rase. Dacă mă întrebați pe mine, tot ce trebuie să știți este în astea patru, 5, 6, 6 cărți ale lui Cezar. Eu în continuare sunt mare fan. Poate să zică cine ce-o vrea, eu am văzut rezultatele și întotdeauna o să mă încred în rezultate. Dar ordinea la ăstea este How to raise the perfect dog. Dacă e la început, ești la început, ai pui, de exemplu, sau înainte de a-ți lua un pui. Eu asta am citit-o de două ori, odată cu Chili, odată cu Fuki și o să mai citesc și a treia oară și poate și a patra oară în momentul în care o să mai iau un pui. Da? E o carte excepțional de bună pentru cine are pui și vrea să-i crească cum trebuie. După care, în ordine, este A Member of the Family. Nu e în ordinea în care au apărut, atenție, e în ordinea în care eu consider că ar trebui citite. Da? A Member of the Family, pentru că, din nou, vrei să-ți introduci câinele în familie, ok, să vadă toți membrii familiei ca fiind, mă rog, lideri, cumva, da? Și atunci ai nevoie de ceva de genul ăsta. După care Caesar's Way despre tot parcursul lui și ce înseamnă abordarea asta. The Pack Leader, pentru că dacă tu știi toate lucrurile din astea trei, poți apoi liniștit să-ți iei mai mulți câini, da? 2, 3, 5, câți ai posibilitatea și vrei. Lecțiile Haitei, foarte bună, astea două sunt în română, astea le-am găsit momentan doar în engleză. Astea două în română, lecțiile Haitei și ghidul câinelui fericit. Sunt mai basic, mie traducerile în română nu-mi plac atât de mult pentru că mi se pare că se pierde din mesaj. Dar fiecare cum știe și poate, da? După care, cei care vreți să lucrați cu e-colors, vă recomand maxim cartea lui Larry, da? Everything you need to know e-color training, super simplă, este atâta este,
super, super, super subțire. O citești în jumătate de oră, o oră, hai, dacă citești mai lent. Dar este extrem de bună dacă vrei să învățați să lucrați corect cu e-colorul. Se găsește pe Amazon. Eu am primit-o, acum mă laud un pic, na, că trebuie. Eu am primit-o cu autograf de la el la seminarul din Scoția. Slavă Domnului că am prins asta înainte de... Dar nu făcuse așa. Am prins asta înainte de COVID, că altfel ar fi fost păcat. Și da, am să merg la cursuri și îmi place să merg la cursuri și vreau să merg la cursuri, dar la cursuri... Uite, pe ăștia se ceartă. Lisa încă se adaptează la motanul care a venit din partea lui Mihai la MUF. Da, mic moment publicitar. Revenind. Așa, a fost foarte interesant, o să merg la cursuri, am fost la acesta din Scoția în 2019 cu Larry Cron și Duke Ferguson. Foarte, foarte tare cursul, stai că întorc camera că până în alta o să vorbim despre asta. Foarte mișto cursul, aș vrea să merg și în România, am văzut ceva săptămâna trecută parcă, dar nu aveam eu cum să ajung. Organizat de Ringstar, unde am avut și TSAC-ul. Foarte puțin se mișcă la noi pe partea de dog psychology. Se mișcă foarte mult pe partea de dresaj. Din nou, tot respectul. Mi se pare fascinant. Însă, inclusiv Larry și Duke în Scoția, deși ei sunt traineri, deci nu, ei nu se intitulează dog behaviorists, sunt traineri, s-a discutat foarte mult despre psihologie canină. În afară se pune mult accentul pe partea asta. La noi mi se pare că încă nu este pus suficient. O să mai merg când nu COVID sau nu așa mult. E în plan oricum. În plan, în primul rând, este Fundamentals de la Caesar. Are două cursuri de Fundamentals, Fundamentals 1 and Fundamentals 2, care sunt nu foarte ușor de ajuns la ele. Nu sunt... chip. Și merită, își merită toți banii, sunt convinsă, și am văzut oameni care au fost și știu ce fac cu câinii și mi se pare fascinant. Tocmai de asta nici nu s-a întâmplat până acum, dar în 2021, țineți pumnii, mergem la Fundamentals 1. După care Lin Boyki este cineva, este unul din mentorii mei, un tip pe care îl urmăresc, care a lucrat foarte de la început ca mâna dreaptă a lui Cezar și după care s-a dus pe direcția lui, dar este un tip, doamne, are o mentalitate foarte faină și lucrează foarte mult pe dog behavior și psychology. Vedeți, căutați-l pe Insta că îi găsiți lucrurile. Mă gândeam, Mihaela, la tine m-am gândit când am zis să fac live-ul, așa. Și la el vreau să ajung sau să-l chem pe el aici să lucrăm împreună, să facem shadow program, ceva de genul ăsta. Dar din nou, sunt niște prețuri, sunt de nivelul miilor de dolari, așa că lucrăm înspre asta, dar durează, nu se face peste noapte. Revenind însă, până atunci, studiem ce se poate, da? Am zis de Dog Selector, am zis de Larry, Complete Dog Care Manual este miștocuț. Are SPCA-ul și este de Bruce Fogel. Bruce Fogel este un tip care e foarte bine văzut în lumea canină și mie mi-au plăcut și Complete Dog Care Manual și New Complete Dog Training Manual. Dog Training este pe comenzi simple. Și simple și mai complexe, dar dacă vrei să faci dresaj de obediență cu câinele tău, nu ai nevoie de mai mult de ce scrie în Dog Training Manual. Adică te învață de a fi rapăr fix tot ce ai de făcut, orice comandă pe care vrei tu să o aplici. După care, How to Speak Dog de la National Geographic. Interesant pe body language, drăguțică. Mă rog, nu pot spune că m-a învățat neapărat ceva nou foarte mult, dar e bine de avut. Eu tot ce înseamnă carte despre câini pe care pot să pun mâna, o iau, o răsfoiesc, iau ce e bun de acolo și ce consider că ajută și ce nu îl las la o parte și asta este. Dog Behaviorist Diary de la Denise. Pe Denise am cunoscut-o tot prin intermediul lui Larry Cron. Am văzut recomandarea cărții esteia pe pagina lui de Facebook
Și mi-a plăcut foarte mult că era despre fix dog behaviorist, practic. Și am cunoscut-o întâmplător, s-a nimerit să vină și ea la seminarul din Scoția și... Da, am și de la ea. Dar e o tipă foarte tare, cu vreo 40 de ani de experiență în dog psychology și behavior. Și chestia asta m-a învățat, cartea asta, o grămadă de chestii, inclusiv tehnici pentru diversi câini, care funcționează foarte, foarte bine, da? Deci vă recomand cu drag dacă aveți, nu vă pot spune de unde să o luați, că eu am vorbit cu ea în particular pe Facebook, i-am dat friend după ce a recomandat-o Larry, friend request. Am vorbit, am văzut că vine la seminarii, am zis vreau și eu cărțile tale, are mai multe. Și mi-a adus-o direct acolo, deci nu știu să vă zic de unde să o luați, dar căutați-o, probabil că o să o găsiți. Ia uite-o și pe asta. Deci aici nu, n-ai cum să miști în casa asta ceva. Muf! A, și uite ce are muf. Nou de la Ana, de la Paracor. Mersi, Ana, dacă vezi live-ul. Muf! Este superb cu zgădița asta. Păi, da, am treaba aici. Dă-te, dă-te. Și da, se înțelege foarte bine cu... Fuc. Bun. Revenind, am aici o revistă ceva de caută vet. Are niște subiecte interesante legate de sănătatea câinelui. Trebuie să recunosc că e un subiect bun și de discutat și tot. Mihaela, pe care ai găsit-o azi pe Amazon? Să le zici și oamenilor, că poate au și ei nevoie. Așa, îmi plac subiectele astea de sănătatea câinelui, dar sincer, adică îmi plac, dar mi se par așa de greu de parcurs și așa de stufoase încât n-am răbdare prea mare pentru ele. Nu știu, jos pălăria pentru veterinariu, n-aș putea să fac așa ceva. Prefer să învăț body language și cum să abordez anumite probleme, mi se pare un pic mai ușor. Revenind. Hai mă. Nu vreau să întorc camera. Bun, am zis de Cezar, Top to Tail de la David Elderton. Este interesantă, tot așa despre rase, mult despre... Stai să văd dacă pot să o iau fără să se drăme toate. Tot, da, despre diversele rase, grupuri sportive, tech-spec, îmi plac tech-spec-urile astea. Foarte fain e gândită cartea, da, și din lateral, și de sus, și din spate, și din față, cum e câinele, grup, tot așa, pe grup de hound. Herding Group, da? Și are chestiile astea. Ah, Dog Behaviorist Diary, zice Mihaela că a găsit-o pe Amazon. Mersi, Miha. Da, deci se găsește, cu siguranță. Numai, na, nu știu, știu că tu ești în afară. La noi, în România, nu știu cum e cu comenzile astea de prin afară. Eu, personal, am avut probleme la un moment dat. Eu le caut pe ale mele pentru cei care sunteți în București. Nu, astea mint. Ba da, pe asta... Și Caesar's Way se găsesc sigur la Antic Ex Libris. Lecțiile haitei și ghidul câinului fericit, sigur le găsiți. Test Your Dog, l-am găsit tot la ăsta, Antic Ex Libris, da? Deci la Antic Ex Libris, dacă vreți cărți în engleză, găsiți o grămadă. Test Your Dog, asta mi se pare drăguțică, așa este legat de teste de inteligență pentru câini. Eu i-am făcut lui Fuki și a ieșit, am și pus la un moment dat, stai să văd dacă reușesc să găsesc finalul. Notele. Ah, hai că întorc camera până una alta mă vedeți pe mine până caut eu aici. Mamă, da, găsesc greu. Stați să o pun cumva sprijinită ca să mă vedeți și să pot să și caut. Așa. Sunt niște teste care mi s-au părut interesante. Câinele le face dacă l-ai învățat, dacă l-ai educat un pic, câinele le face. Cu bine. Dacă este un câine super educat, o să facă punctaj maxim. Uite că am găsit. Lui Fuchi a ieșit superior 130-154. I-a ieșit vreo 100, nici nu mai știu, ori 130 ceva, ori 140 ceva de genul ăsta. Peste 155 e genius. Na, acum nu este chiar genius, dar e bine. Aveam dubii la un moment dat. Așa. E făinuță așa de fun când aveți chef. Dog Behavior Answer Book este interesantă și are tot felul de mici chestii de cum să lucruri de genul ăsta.
Nu știu cât timp mai am, trebuie să mă duc să văd și cât timp mai am. Și mai am de citit, am început-o pe aia pe care v-am arătat-o la începutul videoului. O să vă uitați voi la început, care n-ați prins de la început. Ah, ăsta e Jinx, apropo. O să-l vedeți pe stories și în weekend, pentru că mă duc la el să-l vizitez. Dar l-am aici și pe el și pe Chili, care nu mai sunt cu mine, nu mai locuiesc cu mine, dar sunt. Și astea sunt cărțile pe care încă nu le-am citit, dar sunt pe listă și urmează, sper eu cât de curând. Țineți-mi pumnii să am timp. Așa. Pocket Witness despre dogs în general. E cu de toate. Everything Dogs. Get Fit With Your Dog are niște chestii foarte faine, motiv pentru care am și luat-o. Mi s-a părut interesant să faci, de exemplu, Your Dog's Lifestyle și să bifezi acolo, uite, eu mi-am făcut deja testul ce și cum, și Your Dog's Lifestyle Continued, și după aia am impresia că este fix înainte The Lifestyle Questionnaire, care este stilul tău de viață, Your Lifestyle, și după aia începi și faci, le pui the two and two together și faci un plan ca să be fit cu câinele tău. Mie îmi place pentru că eu înainte și în continuare cumva sunt cu nutriția și lucrez în domeniul nutriției și am lucrat în domeniul nutriției 14 ani. Drept urmare, pentru mine e fascinant să fie și combinația între câine și fitness, e perfect. A Dog Lover's Miscellany este, sincer, am luat-o, dar nu mai știu exact ce și cum. Am impresia că este ceva beletristică, nu este neapărat despre câini la modul dog psychology, dar nu strică și niște beletristică. Mi s-a părut interesantă coperta, sincer, eu sunt vizuală, eu le iau și așa. E, la cărți sunt pe impulse purchase, la alte chestii not really, da? Dar pe cărți să nu mă băgați într-o bibliotecă sau într-o librărie, că nu mă mai scoateți de acolo. Tudor Tim Ionescu, cine știe, cine îl știe, are o carte scoasă de curând, Liderul Haitei. Mersi, Tina. Ea a reușit, că eu mă zăpăcisem cu data și a reușit să meargă la lansare și mi-a luat cu autograf. Ha! Așa. Dar este o carte mai degrabă de dezvoltare personală a noastră decât despre câini, adică nu scrie, nu o să vedeți multe informații despre câini, o să vedeți multe informații despre cum să devii tu un lider și nu numai al haitei. Ceea ce mi se pare foarte fain și bravo Tudor Tim Ionescu, e super tare chestia asta. The Other End of the Leash, și aici trebuie să-i mulțumesc Gabrielei de la Cocheltal Berner, doamne, așa greu mi-e să pronunț chestia asta, pentru că ea mi-a dăruit cartea asta pe care abia aștept să o parcurg. Am înțeles că este extraordinar de bună, n-am apucat până acum, dar o să o parcurg. Nu mai știu dacă mi-a și scris ceva pe aici Gabi, dar în orice caz a fost super drăguță, mi-a făcut o surpriză, mi-a trimis-o tocmai de la Dumbrăveni. Așa că mulțumesc, dacă pentru, cum să zic, cadouri de cărți voi accepta întotdeauna. Așa, cu drag. All Six Legs, asta este cealaltă carte a lui Denise, care a scris Dog Behaviorist Diary. Iarăși, abia aștept să o parcurg. Dacă este cel puțin la fel de bună ca Dog Behaviorist Diary, este genială carte. New Puppy Book și Dog Obedience Book. New Puppy Book trebuie să o citesc, recunosc că n-am citit-o, ca și Puppy Bible. Și vreau să le parcurg și pe ele și încă o dată pe cea a lui Cezar cu How to Raise the Perfect Dog înainte să-mi iau următorul câine, care va fi Pui. Drept urmare, mai e până o să vedeți un pui la mine, că durează până citesc toate astea. The Dog Obedience Book mă aștept să fie asemănătoare cu Dog Training Manual, dar vedem. Nu știu, dacă a citit-o cineva, să-mi dați feedback. Știu că unii le-ați luat pe astea două, cel puțin. Bull Mastiff. Ha! Păi sper să nu-mi cadă astea acum, că da, nu cred că pot să o scot, pentru că dacă o scot o să se ducă. Le țin o chestie aici și dacă stric un pic balanța, se duc toate încolo, așa că nu e ok. Bun, da, revenind, Bull Mastiff. Este the list I can do ca să mă informez legat de rasa pe care urmează să mă iau, și anume Bull Mastiff-ul. Este o carte care despică de a fi rapăr rasa, dar am văzut, am o listă de cărți de la crescători de Bull Mastiff,
despre rasă, așa că asta e doar începutul. Sper să reușesc să mai citesc și asta înainte să-mi iau bulmastiful. Accelerated learning, pe asta nu am aici pe lateral pentru că astea sunt scoase la imprimantă de pe PDF. Așa că Accelerated Learning am înțeles din nou că este super bună. O am și eu în PDF din nou de la Gabriela, de la Cocktail Burner. Mersi, Gabi, încă o dată. Foarte, foarte mișto carte, bună pentru oricine de învățat și cum să desensibilizezi câinii la diverse sunete. Urmează, urmează, promit. Așa, iar asta ultima este Handbook, nu știu dacă vedeți, of Applied Dog Behavior, este volumul 2. 2, sper că zic bine, da? Așa. Este volumul 2. Pe primul l-am dincolo și trebuie să iau notițe din el, de-aia l-am dincolo. Stai că încerc să întorc camera, așa. Și zic că mi-au notițe în sensul în care mai avem foarte puțin timp. Stați că încerc să pun și camera într-o poziție în care să nu mai țină mână. Sper să și reușesc. O clipă. Sau nu. Așa. Eu iau notițe în general de la, din cărțile pe care le citesc, indiferent că e vorba de câini sau că e vorba de cărțile mele, whichever. Băi, tot încerc să pun asta să stea, dar pare că de data asta nu mai vrea, ca la început. Știu de ce. Aflăm și ne echilibrăm. Gata. Nu mai ating. Da, eu mi-au notiță pentru că fiind vizuală, nu auditivă, e motivul și pentru care învăț ușor din videouri, dar dacă mi-aș pune doar un podcast în mașină, aș reține foarte puțin din acel podcast. Eu trebuie să văd și dacă la rândul meu și scriu, mi intră și mai bine în minte și atunci întotdeauna. O să vedeți, cărțile mele sunt toate subliniate. Știu, e sacrilegiu pentru cine e iubitor de cărți, dar asta este. Îmi subliniez paragrafe care mă interesează sau care mi se par mai importante și după aia le iau și le notez după ce am parcurs cartea. Mie mi se pare cel mai, cumva, băi, nu, caut un cuvânt, nu e natural, este. Wholesome. Nu-l găsesc în română. Mod de a studia, da? Holistic, cred că, virgulă, căutam. asta mi se. Așa învăț eu. Și iau notițe, doar că din cărțile astea, din asta ultima și primul volum, sunt niște cărți foarte grele. Eu am spus când am terminat-o pe cealaltă, care au vreo 400 de pagini fiecare. Și cu termeni științifici și o grămadă de chestii, am zis, băi, deci ăstea zici că îmi dau doctoratul, așa, greu mi se par de parcurs și de. Astea nu le-aș recomanda, de exemplu, asta ultima și volumul întâi. Sincer, dacă nu faci asta ca activitate, dacă nu vrei să devii dresor sau să devii dog behaviorist, nu le-aș recomanda să le citești tu ca om de rând, că oai. Adică n-are sens să-ți încarci creierul cu atât de multă informație specifică pe domeniu când tu vrei doar să ai un câine echilibrat. N-are sens. Zice, tine sănătos, hrănitor, binefăcător, prielnic. Da, ok, nu wholesome căutam atunci. Nu, am un cuvânt, dar am un lapsus. Mersi însă de ajutor. Dar n-are sens. Unele au sens, altele nu. Deci, din ce v-am arătat acolo, majoritatea, da, puteți să le parcurgeți oricare, inclusiv Dog Behaviorist Diary, n-are nicio treabă. Sunt niște chestii acolo foarte faine de exemple de cazuri, de chestii, nu știu, mai ciudățele pe care le poți întâlni și niște realizări pe care le poți avea în relația cu câinele. Alea, de exemplu, mi se par ok să le studiezi, indiferent că te ocupi cu asta sau nu. Dar dog behavior manual sau cum îi spune ăsta, nu, e prea mult, prea mult. Voi ce ați mai citit, dragilor? Salut, Elena! Pe final, așa. Mai avem 10 minuțele, more or less.
Voi ce ați mai citit? Ce mai ce v-a mai picat în mâini? Legat de dog training sau dog behavior. Cam astea, eu pe astea le-am văzut. Dacă mergeți, repet, pregătiți-vă financiar, dacă mergeți cei din București la Antic Ex Libris, gândiți-vă că o să ieșiți cu vreo 5-6 cărți de acolo. Ele sunt, prețurile sunt foarte, foarte bune. Codul bunelor maniere, mersi Tina, l-am citit și eu. Ăla rar revizuit, ăla nou sau... Da, trebuie să reiau și oricum. Astea sunt, mie mi se par astea cărți care trebuie reluate când și când, știi? Nu-ți rămân din prima, adică trebuie să le tot reiei ca să mai pricepi, să intre la... în memorie, în behavior, să devină o obișnuință. Ce să vă mai zic eu vouă? Cam asta este... și încă o chestie pe care o mai observ. Bine, asta poate și prin prisma activității sau focusului, că e focusul în direcția asta, evident. Salut, Ana! Nu mă uit numai în cărțile despre câini pentru a găsi chestii care se aplică și la câini. De acum vreo 2 sau 3 zile am pus pe grupul meu de... Uite aici zice Didi, o să revin la idee, zice Didi Calming Signals de la Turid Rugas. Cum ți se pare, Didi, cartea? O notez, să știi, să mă uit de ea. Calming Signals, zici tu. De la Turid Rugas. Rugas. Așa, bun. Mersi, chiar mersi că sunt, repet, mereu în căutare de, vreau o bibliotecă cu cărți despre câini. Nu, dar cineva zicea la un moment dat și de când am auzit fraza asta, am fost un student, un învățăcel bun pe diverse domenii și anume, mă rog, phrasing-ul era în engleză, dar o să traduc într-o traducere aproximativă. Băi, dacă vrei să fii, nu știu, bogat, studiază bogăția. Dacă vrei să fii fericit, studiază fericirea. Dacă vrei să fii, nu știu, habar n-am orice, da? Că vrei să fii trist, studiază tristețea, habar n-am. La mine a fost chestia asta de când am avut, mă rog, am auzit chestia asta, inclusiv pe asta cu câini, da? Vrei să știi dog psychology, studiază dog psychology. Există, slavă Domnului, informație câtă în lună și în stele, da? Bun, și revin un pic la ideea de mai devreme că pusesem pe grup ceva zilele trecute cu dintr-o altă carte, o carte care are legătură, Vitamine pentru suflet se numește. Mi s-a părut fascinantă cartea, de altfel foarte faină pe idei, da? Și se vorbea acolo despre nu și cum trebuie spus un nu. Și cum, ce trebuie să însemne nu, da? Și că fără nu poate să existe da, de la urma urmei. Și mi s-a părut așa de fain cum era transpusă, mă rog, ideea aia, încât chiar mi-am dat seama, zic, băi, dar și la câine e la fel, pentru că multă lume nu realizează. Uite, am fost acum la o evaluare săptămâna trecută la o familie care își luase primul puiuț și era un husky. Și mi-am întrebat, bun, și când faci așa, ce făcea el de bunii, cum vă adresați, cum îl corectați? Și oamenii ziceau, păi îi spunem, nu e voie, dar el tot îi spunem și el tot nu înțelege. Și eram acolo, păi da, pentru că nu e voie, nu are de unde să-l înțeleagă dacă nu îi se arată ce înseamnă nu e voie acela, da? Deci sunt niște chestii basic pe care mulți dintre noi, inclusiv eu la început, nu le realizam. Nu realizăm că, ok, nu, ăla trebuie spus într-un anumit fel, trebuie transmis cu toată energia, cu body language-ul, cu... Da, trebuie să există o consecință după nu ca să se înțeleagă acel nu și așa mai departe.
Zice Didi aici că acea carte, Calming Signals, este interesantă, despre body language, e ușor de citit și câteva exemple unde ea le-a folosit să ajute câinii. Super, super. Da, păi Calming Signals evident că este despre body language, că asta este, sunt semnale de body language pentru, mă rog, care semnifică liniștirea, vor să liniștească un alt câine, da, sau pe el însuși. Bun, foarte fain, da, abia aștept să-l citesc și orice pe body language este bine de studiat. Cu cât știți mai multe despre body language-ul canin, cu atât este mai bine, pentru că vă înțelege și câinele vostru mai bine, dar și alți câini care vin către voi, care, bă, cu care vă întâlniți și așa mai departe, da? E un skill, din punctul meu de vedere, asta cu body language-ul, e un skill pe care e bine să-l ai și dacă ai câine și dacă n-ai câine, da? N-ai câine, ok, dar vine, uite, te întâlnești cu doi câini ai străzii și încep să latre și vin către tine. Tu dacă nu știi un pic de body language, nu știi cum să o iei pe aia, nu știi dacă o iei de bine, de rău și așa mai departe. Uite, am fost într-o seară acum, mă rog, pe la începutul săptămânii, rămăseseră niște oase semi-molfăite de la căței pe care i-am avut aici în weekend și am zis hai că le duc, pentru că Fuki dacă a molfăit un os o jumătate de zi, după aia a doua zi nu-l mai vrea. Și dacă este încă plin de carne, tot nu-l mai vrea. Și da, e încă plin de carne pentru că el nu molfăie așa ca un labrador, el molfăie mai cu clasă. e mai prințes. Așa. Dar am luat oaselele semi-molfăite și aici în zonă, în Popești, unde stau acum, sunt niște câini ai străzii pe o anumită străduță, o știu că acolo își fac veacul, zic, hai că le duc lor, erau patru oase de vită, hai că le duc lor, că și așa, le prind și bine, ne facem și prieteni și așa mai departe. Și m-am dus seara, era destul de întunecată străduța, nu prea avea iluminare decât într-un capăt și în celălalt, pe mijloc, unde erau ei, nu prea avea. Și eu, fofolită, cu gluga în cap de la hanorac, nu știu ce, m-am dus cu punga în mână cu oase, m-am dus către ei și m-au văzut de la distanță și fix asta s-a întâmplat. Erau doi dintre ei, au început să latre și să vină către mine. Na, acum, eu dacă nu știam absolut nimic, nici body language, nici diferite tonalități ale lătratului și așa mai departe, aș fi zis, ori m-aș fi întors dacă eram, mă rog, un necunoscător, da? M-aș fi întors și aș fi plecat sau dacă mi-era frică de câini, poate fugeam, ceea ce e complet greșit. Sau știu eu ce alte, sau mă dădeam către ei, că mă speriam și așa mai departe, da? Pe când ei, evident că au văzut o figură, da, nici ei nevăzând, nefiind lumină pe stradă, au văzut o formă umană înaintând hotărât spre ei, un pic au avertizat, băi, cine ești, știi, ceva de genul ăsta, au venit către mine, dar au venit într-un pas de tip trot, dacă știți, sau strut, ceva de genul ăsta, strutting, au venit așa într-un pas lejeruț, cumva, adică nu full force ahead, nu cu viteza luminii și nici doar mers, da? Trap, mă, un fel de trap, așa îi spune în română, cred. Și au venit în momentul în care s-au apropiat cât să poată să mă miroase cât de cât, așa, de la oareșcare distanță. M-am lăsat frumos în jos. Când au văzut că m-am lăsat în jos, erau tot o bucurie. Deci nu era o chestie de atac sau ceva. Ei pur și simplu au avertizat că sunt acolo, că e teritoriul lor. Li s-a părut ciudat că vine cineva așa noapte hotărât către ei și după aia când au văzut că n-am intenții rele, au fost super ok. Dar trebuie să știu un pic de body language ca să înțelegi astea și, na, uite, ai un copil, nu? Trebuie să-l înveți cumva un pic, minim, un minim, da? Uite, dacă e cățelul, nu știu, foarte agitat, lasă-l în pace. Dacă e cățelul cu coada între picioare, lasă-l în pace. Sau, nu știu, mângâie-l de desubt, nu deasupra. Chestii de genul ăsta, da, care sunt de bază, ar trebui să le știe toată lumea, dar nu le știe, da, for some reason. Și bine, sunt multe, vorbim acum de finețuri de câini, dar la urmă urmei oamenii nu știu alte chestii mai de bază, cum ar fi să n-arunce gunoaie pe jos. Da, dar da.
Dragilor, cam asta este. V-am spus un pic și din istoria mea, v-am arătat și ce cărți am citit și ce urmează să citesc. Aștept în continuare recomandări și de la voi. Dacă aveți, mai scrieți în comentarii. Dacă n-ați văzut, n-ați fost pe live când s-a înregistrat, mă rog, scrieți acolo în comentarii la IGTV. Și degeaba vă zic vouă că nu, voi deja ați văzut, dar trebuie să postez iară la story pentru că IGTV-ul nu mai apare pe pagina principală a contului, apare doar pe butonul de IGTV, deci vă uitați acolo pentru ele. Și ne vedem joia viitoare și cred eu și sper și cu un invitat și vorbim despre puppies și puppy culture. Da? Nu promit, dar așa vreau. Așa că dacă vreau, fac să se întâmple. Vă pup, dragilor, seară faină!